Ce elemente iei tu în calcul atunci când creezi brandul, când începi să lucrezi pentru o companie? Păi, totul pleacă de la beneficiile funcționale ale brandului. Beneficiile funcționale ale brandului sunt acele lucruri care definesc brandul la modul foarte pragmatic, deloc în zona asta emoțională. Sunt lucruri care pot fi probate. Da? De exemplu, dacă pornesc un proces de branding cu un dezvoltator care este în piață de 20 de ani, acest lucru este un beneficiu funcțional, clar, care poate fi ușor probat, pentru că este în piață de 20 de ani. Un beneficiu, ca să-ți dau un exemplu contrar, profesionalismul nu este un beneficiu funcțional, pentru că este destul de greu de probat. Atunci pornesc totul de la aceste beneficii foarte clare. Aceste beneficii le mapez pe o metodă pe care am preluat-o din zona de neuroștiință, se numește SCARF, și am un model matematic care mapează beneficiile funcționale la driverii comportamentali ai clienților. Iar în felul ăsta business-ul își alege o anumită tipologie de client în funcție de beneficiile funcționale pe care le are. Iar mai departe, după aia, pas cu pas, se ajunge la un profil psihologic al clientului destul de elaborat, iar în funcție de acest profil psihologic se construiește, ca să spun așa, povestea brandului. Este un sistem narrativ mai complex, care include de la poziționare de brand, teritoriul de brand, sunt niște lucruri tehnice, valori de brand, USP and so on. Dar totul se bazează pe aceste beneficii funcționale și pe acest profil psihologic al clientului. Pentru că, de fapt, cel mai important lucru din branding este ca povestea pe care tu o spui să fie relevantă pentru client.